Salutare și bine v-am regăsit! Tema pe care o să abordăm astăzi o să fie despre cum te văd ceilalți. O etichetă a obiectivelor și acțiunilor tale. Nu știu dacă ați observat că cu cât ești mai fals, cu atât cercul tău de prieteni este mai mare. Și cu cât ești mai sincer, cu atât cercul tău de prieteni este mai mic. Uneori râd și glumesc cu oameni care au vorbit lucruri urâte despre mine. Și eu am impresia că eu nu știu. Însă asta înseamnă puterea de a-ți menține echilibrul. Asta înseamnă caracter. Pentru că oamenii puternici sunt cei care în liniște merg înainte. Sunt cei care reușesc să ascundă cele mai profunde dureri în spatele unor simple zâmbete. Oamenii au tendința de a te asocia și de a te eticheta în multe moduri și după multe filtre. Pentru că fiecare avem propriul nostru filtru. De exemplu, dacă te văd că îți petreci timpul cu oameni puternici, te vor vedea și pe tine un om puternic. Dacă te văd că îți petreci timpul cu oameni care au o situație materială bună sau foarte bună, te vor vedea și pe tine un om cu posibilități materiale foarte mari. Dacă te văd că îți petreci timpul cu oameni inteligenți, onești, te vor vedea și pe tine inteligent și asemenea lor. Așa că ar fi în folosul nostru să ne întrebăm uneori care sunt oamenii cu care ne petrecem timpul. Aristotel spunea că ar fi bine să folosim lucrurile în mod liber. Și mai exact spunea, fii gânditor liber și nu accepta tot ce auzi ca fiind adevărat. Fii critic și evaluează lucrurile în care crezi. Momentul în care constați că acționezi pentru a impresiona pe alții sau evitând acțiunea din cauza fricii, a ceea ce ei cred despre tine, atunci ți-ai pierdut calea. Ți-ai pierdut calea și nu realizezi că oamenii sunt așa cum vor ei să fie și nu cum îți dorești tu să fie. Și până la urmă te văd exact la fel. În viața noastră suntem înconjurați și de oameni toxici, iar oamenii toxici nu vor suporta ca tu să faci sau să ai lucruri pe care ei nu le au sau nu le pot face. Nu vor suporta ca ei să nu reușească să te manipuleze într-un fel. Cea mai mare greșeală pe care, din păcate, o facem în mod repetat, este să ne încredem în multe lucruri. Să credem că lumii îi pasă de noi. Iar o altă greșeală este să-ți pese de ceea ce crede lumea despre tine. Este mai important ca tu să-ți urmezi visele. Și ține minte că nu contează ce crede lumea despre tine. Amintește-ți că dacă vrei să conduci o orchestră, trebuie să întorci spatele mulțimii. Atunci când ne stabilim obiective ambițioase, este important să evaluăm realist capacitatea și limitările noastre, propriile noastre limitări. În caz contrar, există riscul de a ne supraestima propriile puteri și mai ales de a seta obiective nerealiste, ceea ce ar putea duce la o dezamăgire și mai ales la scăderea încrederii de sine. Asta în eventualitatea unui eșec. Prin urmare, este esențial să fim conștienți de propriile noastre abilități și să ne stabilim obiective realizabile. Obiective care depind în totalitate de ceea ce noi putem gândi și construi, pentru că este despre noi. Dacă nu lupți pentru ceva, nu-l vei avea niciodată. Dacă nu mergi înainte, vei fi mereu în același loc. Dar ține cont, în drumul tău spre a reuși, încearcă să fii un om valoros, înainte de a deveni un om de succes. Ceea ce obții realizându-ți scopurile nu este atât de important ca ceea ce devii realizându-ți scopurile. Cât valorezi, tu decizi, nu alții. Pentru că înainte de toate, este despre tine, nu despre ei. Vă mulțumesc tare mult, vă mulțumesc și vă aștept
pe canalul meu de YouTube, vă aștept să vă abonați pe canalul meu de YouTube, unde veți găsi multe teme cu subiecte interesante. Vă aștept la dezvoltare prin cunoaștere și dialog. Fii propria ta provocare, să aveți grijă de voi.